fazer o sapatinho pra Lee, né? O Nute. Cheguei a coprir com fondant de marshmallow. Ce le sunt umplute cu nuci. O să vedem împreună cum se fac. Deci o să avem nevoie de biscuiți. 100, 100, 100, 100 de grame de fiecare. Biscuiți simpli. 100 de grame. 100 de grame de bomboane marshmallow. 100 de grame de unt. 100 de grame de nuci. 100 de rom sau vanilie, ce vă place pentru umplutura. O să avem nevoie de fondant care am făcut săptămâna trecută și l-am colorat. O să mă îmbrăcăm aceste biluțe și o să decorăm cu floricele. Eu l-am colorat. Acum să vedem cum se fac. Deci, într-o pedicioară, eu să pun untul. Îl pun pe foc. Da? Să se topească. Să pun nucile. Să le mixez. Nucile. Aceasta o să fie o umplutură. Acum o să mixez și biscuiții. Deci avem totul măcinat. Aici avem untul, untul topit. Acum adaug bomboanele marshmallow. Și punem din nou pe foc să se topească. Acum adaugăm nuca. Și biscuiții. Și esența de rom. Facem compoziția. O lăsăm la răcit. Așa, luăm o bucățică de aluat. De 15 grame. Dacă vrem să punem în interior o bucățică din marshmallow, acestea sunt biluțele noastre. Să le îmbrăcăm cu fondant. Amidon și puțină apă ca să putem lipi. Un sucitor de fondant. Adică fondantul trebuie ținut în folie de plastic ca să nu se usuce.
Cum închidem. Închidem bine, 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 bine. Facem floricile, o să întindem fondantul portocaliu. Țin apă, îmi să lipesc aici deasupra. Cu fondantul galben am să fac pistilul și am să folosesc această sită. Acum o să punem și frunzulițe, puțină apă, puțină, puțin, doar să se lipească puțin. Una aici.
sono simple, più buone.